Salut! Da. Am plecat la cules de bureți. Și Probabilitatea, 0 barat. mai degrabă ne întâlnim cu ursul decât să găsim bureții. Uscături. Dar, în schimb, peisajul e superb. Ne-am bucurat de liniște. Bureți. După Mai încolo. 20 trebuie să așteptăm să plouă. 3 zile soare și să luăm cu plasele. Dacă Din zici piață. tu, da, aici ai dreptate. E uscat. E uscată pădurea. Trebuie să mai plouă. Ca să mai plouă și să fie cald. Ca să mai prindem o tură de hribi. Ia uitați ce uscat e. Uscat, uscat, uscat. Singurul avantaj că nu e un timp pierdut, că facem mișcare și ne bucurăm de peisaj. Azi a fost o zi cu soare, arăta în oraș 29 de grade în septembrie. E ceva. Aici e o câmpie și am văzut un fluturaș frumos. A fugit. Nu avem ce să facem. Nu sunt. Mai revenim mai după jumatea lunii. Vedem. De ce faci acolo? Up. Hei! N-ai văzut ursul? Hei! Ai găsit? Da! Da ce? Da! Da! Salut!
Salut, frumusețe! Dragă de ea! Da! Bărbește! Da! Da? Ce face băiatul? Ce face frumusețea? Da? Stai la soare? Da? Salut! Pa, pa! Pa! Pa, frumusețe! Surpriză! Faceți, măi, îngerilor? Mă, frumuseților! Ce fac fetițele? Doamne, ce pui mici frumoși!